Sănătate la Smart FM cu Anda Miclea. Bun găsit la Sănătatea la Smart FM. Raluca Grigore, bine ai venit la Smart. Raluca Grigore, medic primar Orele Colțea. În această perioadă nici nu mai respiri, cred, Raluca. Ba mai respir că am ajuns la voi. Mă bucur că am venit din nou și suntem împreună. Da, este o perioadă foarte aglomerată, într-adevăr, datorită valului de infecții virale. Practic, rezistența organismului este testată teribil de vreme. Dacă mai punem și cele peste 200 de virusuri responsabile de infecțiile respiratorii, ce arde acum într-o secție, Orele? Virusuri sunt foarte multe și or să fie întotdeauna foarte multe. Important este ca organismul nostru să fie pregătit și să se poată apăra împotriva tuturor acestor infecții, sigur, fiecare mai bine sau mai puțin bine după cum poate. Există o avalanșă de infecții virale de tipul faringitelor, laringitelor, rinitelor, care dacă sunt corect tratate, evoluează foarte bine. Dacă nu, apare suprainfecția bacteriană și atunci intrăm într-o degringoladă în care toată lumea vrea să administreze antibiotice. Majoritatea virusurilor se fixează practic pe amigdale, pe faringe, pe laringe și provoacă durerile în gât. Cauzele durerilor în gât, Raluca, vorbim despre infecții simple, virale, bacteriene, apoi degenerează în boli cu substrat digestiv și, în final, în boala numită cancer. Care sunt cauzele durerilor? Noi ne îmbolnăvim, în general, prin picăturile de salivă, cu care intrăm în contact de la cineva deja infectat. Deci, practic, ne îmbolnăvim prin tuse sau strănut. Ne doare gâtul, în general, este primul simptom. Durerea de gât este primul simptom în momentul în care apare o infecție virală. Asta nu înseamnă neapărat că ea trebuie să dureze mai mult de o zi, de exemplu, în funcție de capacitatea noastră de apărare locală în primul rând, pentru că la nivelul orofaringelui și rinofaringelui, acolo unde noi ne infectăm, unde se produce contactul cu agentul patogen, fie virus, fie bacterie, există un țesut limfatic important. Există amigdalele, există vegetațiile adenoide, practic un țesut limfatic unde se sintetizează anticorpi. În momentul în care noi venim în contact cu un virus, acolo limfocitele sunt activate, se sintetizează anticorpi specifici și boala poate evolua sau poate fi stopată la poarta de intrare. Deci durerea apare în urma inflamației, inflamația apărând în urma infecției. Că se numește faringită difuză, că se numește amigdalită sau laringită, de exemplu, care merge cu răgușeală, în general durerea este declanșată de apariția inflamației. Cum tratăm durerile de gât în funcție de cauze? Este o întrebare foarte bună. Durerea de gât nu se tratează cu antibiotic. Da? Și aș vrea să atrag atenția asupra acestei erori majore pe care o fac pacienții de cele mai multe ori. Durerea se tratează cu simptomatice sau, așa cum spunem noi, o infecție, chiar dacă este însoțită de febră, se tratează cu medicamente antiinflamatoare și antitermice de tipul moleculelor de ibuprofen sau paracetamol, administrate în doza corectă și la intervalul corect, și se tratează și prin preparate topice pe care pacienții le pot administra fie sub formă de spray-uri, fie sub formă de tablete care se dizolvă în gură. Deci cu simptomatice, sub nicio formă cu antibiotice. Ne place foarte tare asocierea Sănătatea la Smart FM cu puterea plantelor, cu Plantamed, natural, de bine. Și atunci vreau să te rog, ai venit de puțin timp din Germania, unde sunt medicamente care sunt numite așa de primă intenție, cum ar fi esberitoxul, care este un imunostimulator. În Germania există o tradiție, fitoterapia se învață și în facultatea de medicină. De ce? Pentru că este vorba de fapt de medicamente în care
Substanța activă este extrasă din plante, da? De fapt și Digitala, care este un medicament spectaculos care îți poate salva viața sau te poate omorî dacă nu o folosești în doza corectă, este obținută din plante. În Germania, da, există Esberitox, care este un preparat din plante. Tablete masticabile. Tablete masticabile, exact. Sunt tablete care se pot și dizolva, se pot pisa practic și dizolva în linguriță dacă vrem să le administrăm copilului foarte mic, sau pentru adulți ele se pot dizolva în gură sau mesteca în funcție de fiecare, care au practic rolul de a stimula sinteza de anticorpi la poarta de intrare a infecției. Despre asta este vorba. După o cum barieră există pentru virusuri. Ca un fel de barieră, dar nu e vorba de o barieră. O barieră ar însemna o peliculă care să se pună acolo și să nu mai ajungă, iar noi vrem să tratăm ceva ce deja a ajuns. Practic, noi stimulăm exact acel țesut limfatic pe care îl avem, în mod normal, cum am spus, la nivelul amigdalelor sau vegetațiilor adenoide sau bazei limbii. Dar există și preparate sub formă de spray-uri, care sunt tot obținute din plante și care se administrează prin pulverizare, având rolul de a combate durerea. Spray-ul antiviral. Da, spray-ul antiviral este unul dintre ele, care are două substanțe active, amândouă extrase din plante, unul cu efect antiinflamator și unul cu efect antiviral. De punctat, este natural, trebuie folosit atât de copii cât și de contactii copiilor. Așa e. Eu aș puncta în ceea ce privește produsele din plante mai multe lucruri. În primul rând că ele trebuie folosite cu discernământ ca absolut orice medicament. În al doilea rând că trebuie să verificăm foarte bine proveniența lor și trebuie să ne gândim că dacă ceva nu este scris într-un prospect, nu înseamnă că produsul respectiv este sigur. Înseamnă doar că cineva nu s-a preocupat să vadă ce este cu el, da? În general, pe un prospect trebuie trecute efecte adverse, pentru că nu există ceva care să nu aibă efecte adverse, da? Aceste tablete care sunt formate din 3 plante, Esberitoxul este adjuvant în tratamentul cu antibiotic pentru infecțiile bacteriene. Și despre spray-ul antiviral îmi spuneai înainte de emisiune că are un rol foarte important în erupția din bolile contagioase. Vorbim acum despre o escaladare a epidemiei cu rujeolă. Este vorba în general de o escaladare a bolilor virale, sigur și într-un context socioeconomic, dar și datorită modificărilor climatice și modificărilor de educație, să spun eu, sau de înțelegere a aceleiași educații. Și, într-adevăr, noi trebuie să fim foarte conștienți că virusurile sunt capabile să producă și cazuri mortale, amenințătoare de viață. În erupțiile din bolile infectocontagioase de cauză virală se poate administra pe erupția respectivă, se poate administra spray-ul antiviral datorită efectului antiinflamator și cicativ pe care el îl are pe vezicule de cele mai multe ori. Dar îl putem administra, de exemplu, și în erupția herpetică sau în erupția din zona zoster, care poate apărea pe piele inclusiv la adulți, da? Iar în ceea ce privește Esberitoxul, dacă ne raportăm la o boală deja complicată cu o bacterie, da, el este un tratament adjuvant antibioticului. Dar eu insist asupra faptului că pacienții trebuie să ajungă la doctor în momentul în care vor să-și administreze un antibiotic, pentru că doctorul este singurul care poate să ia această decizie. Sănătatea la Smart FM. Continuăm discuția cu Raluca Grigore, medic primar ORL la Spitalul Colțea. Știm că secțiile ORL, așa cum vorbeam în prima parte a emisiunii, au devenit așa în momentul ăsta un furnicar. Mulțumesc că ai ajuns, Raluca, continuăm, ajunseserăm la durerile de gât. Dacă nu sunt tratate corespunzător, ce complicații pot apărea? Amigdalitele se pot complica cu flegmoane periamigdaliene, o suprainfecție bacteriană gravă care implică o intervenție chirurgicală, nu foarte mare, dar este o intervenție chirurgicală și foarte important,
starea generală este extrem de sever afectată. Pacientul este febril, îl vezi din momentul în care intră pe ușă, îl vezi că este bolnav, pentru că are o privire specială, are o impregnare aceea bacteriană. Din cauza asta, amigdalitele, în momentul în care vedem că nu trec, măcar că deschidem gura și ne uităm în oglindă și vedem cum arată amigdalele, ne ducem la un doctor, tocmai pentru a evita aceste complicații, uneori amenințătoare de viață. Cam asta ar fi cea mai importantă complicație. Când ne alarmăm? Ne alarmăm în momentul în care durerea nu cedează, în momentul în care iradiază în ureche, în momentul în care nu mai putem deschide gura sau în momentul în care febra nu cedează la antitermicul corect administrat. Sau se modifică vocea, respirația devine Dacă se modifică vocea, deja este foarte grav, pentru că ajunge și la răgușale, da. Înseamnă clar că este o modificare mare de volum la nivelul amigdalelor sau, cum le spun eu studenților, în momentul în care pacientul intră și spune bună ziua, poți să-ți dai seama clar dacă are o boală în gât sau dacă are o boală în nas sau o boală în laringe. Când mergem la medicul de familie sau la orele, trebuie să punctăm aici că intensitatea durerii nu e un corespondent real al gravității. O durere severă, acută, e cauza unor infecții? Poate fi cauza unor infecții, dar pragul durerii este diferit la fiecare om și asta nu înseamnă neapărat că dacă durerea este greu suportată de cineva, altcineva nu o va suporta foarte bine. Și pragul durerii, dar și febra, după părerea mea. Eu cred că atâta timp cât întotdeauna prima infecție este virală, noi putem învăța să o tratăm corect cu antitermice și nu trebuie neapărat să ajungem la medicul de familie. Dar dacă după 2 zile de tratament corect cu antitermice, antiinflamatoare, simptomatice pentru gât, durerea nu a scăzut, atunci clar trebuie să mergem la doctor să vedem dacă nu a apărut vreo complicație. Sau trebuie să ajungem obligatoriu la medicul orelist dacă suntem răgușiți de mai mult de 2 luni de zile. Pentru că este clar, nu mai este vorba de o infecție acută, nu mai este vorba de o laringită acută virală, ci poate fi ceva cu mult mai grav. Ce înseamnă o răgușeală în afară de poate fi cauzată de un efort vocal incorect, de infecții acute? Da, o răgușeală poate fi cauzată de foarte multe lucruri, începând cu inflamațiile acute și cronice și tumorile benigne sau maligne. Inflamațiile acute de cele mai multe ori sunt virale, cum am spus, mai rar sunt bacteriene, dar o răgușeală în contextul unei infecții virale este însoțită și de un nas care curge și de o durere de gât și de febră, da? Însă poate să apară, de exemplu, o infecție cu TBC, da? Și să avem practic tuberculoză laringiană, să avem și o răgușeală, dar și o durere la deglutiție, cu o stare generală alterată. Trebuie clar să ajungem la medicul orelist. Iar dacă răgușeala durează peste 3 luni de zile, putem avea fie o inflamație cronică și atunci ea trebuie văzută și trebuie făcut un tratament specific, fie chiar o formațiune tumorală care nu a fost pusă în evidență decât la inflamația respectivă. Există prevenție în durerile de gât? Greu de spus că există prevenție. Da, ne putem feri de oamenii bolnavi, putem să ferim copiii de oamenii pe care îi vedem în mod clar că sunt bolnavi, pentru că un pacient care a dobândit deja o infecție virală este extrem de contagios. După cum cineva care are amigdalită cu streptococ este foarte contagios, iar eu de fiecare dată le recomand, în afară de tratamentul cu penicilină, și o să insist acum asupra penicilinei, le recomand să-și pună o mască, da? Chiar în momentul în care merg în mijloace de transport în comun, și la nas categoric, dar și acasă, pentru că este o infecție foarte contagioasă. De asemenea, trebuie ferite persoanele în vârstă, care în general sunt în preajma noastră sau în preajma copiilor, pentru că la ele infecția poate să devină amenințătoare de viață. Pentru că ai amintit despre copii, despre cât de importantă e respirația nazală. Copilul mic mai ales nu știe să respire, și sugarul, să respire pe gură.
Tu recomanzi picăturile de nas valabile și pentru bebeluși și pentru gravide de la Plantamed. Eu insist asupra faptului că nasul nu este făcut ca noi să punem diverse lucruri în el. Pentru că nici măcar apa de mare nu este fiziologică, da? Noi dacă trebuia să ne naștem cu ceva apă cu sare în nas, așa ne-am fi născut, da? Dar este adevărat că există momente în care respirația nazală este foarte mult îngreunată. La copilul nou născut este absolut fiziologică, apoi la copil apare o obstrucție nazală datorită dezvoltării vegetațiilor adenoide și iarăși insist asupra faptului că este normal, că este un țesut limfatic care se va inflama la fiecare infecție virală și nu trebuie toți copiii să fie operați de vegetație adenoide, dar e adevărat că atunci când obstrucția nazală este importantă, copilul nu se poate odihni noaptea sau doarme cu gura deschisă sau sfără, da, putem administra niște preparate. Grip stop, spune stop nasului înfundat. Acel năsuc. Da, niște preparate cât mai naturale, pentru că, încă o dată, nasul nu este făcut să punem noi diverse lucruri în el. Tu ai fost prima care ai vorbit la Sănătatea la Smart FM despre infecțiile respiratorii, despre bacterioterapie, Raluca. Da, într-adevăr am vorbit despre bacterioterapie pentru că am așa o sensibilitate legată de copilul care face otită. Băiețelul meu făcând otită este boala lui preferată. Și pentru că există un abuz de folosire a antibioticelor, inclusiv a antibioticelor în nas. Asta înseamnă că eu dau peste cap toată flora bacteriană cu care ne-am născut și care este acolo ca să ne ajute tocmai să ne apărăm împotriva germenilor patogeni care produc otita. Din cauza asta, în momentul în care a apărut conceptul de bacterioterapie sub formă de spray nazal, am fost extrem de interesată de asta. Este vorba practic de administrarea streptococilor pe care noi îi avem în mod fiziologic în nas, de administrarea acestor streptococi pentru refacerea unui echilibru bacterian. Pentru că s-a demonstrat copilul care face otite repetate are un dezechilibru în flora bacteriană de la nivelul nasului și a rinofaringelui, de fapt. Trebuie să le spunem ascultătorilor Smart că băiatul tău este deja un mic medic, l-am văzut cât de priceput e în sfaturi medicale și te felicit. Este meritul tău. Mulțumesc, Raluca Grigore, medic primar ORL, Plantamed natural de bine. Așa încheiem prima parte a emisiunii Puterea plantelor. Sănătate la Smart FM cu Anda Miclea.